Participarea primăriei Techirghiol la târgul de turism Winter Holiday s-a dovedit a fi extrem de benefică, având în vedere că mai multe agenții de turism din țară s-au arătat interesate de facilitățile sanatorului balnear. De asemenea, reprezentanții agențiilor au fost foarte încântați de lucrările în infrastructură care s-au făcut în zonă, afirmând că odată rezolvată această problemă, numărul turiștilor care vor veni la Techirghiol va fi mult mai mare. Următorul târg la care orașul Techirghiol va fi prezent cu stand expozițional este Târgul de Turism al României, ce se va desfășura în perioada 3-6 noiembrie 2011, a declarat pentru telegraphonline.ro primarul orașului Techirghiol, Adrian Stan. El a precizat că proiectul Să redescoperim Techirghiolul s-a dovedit a fi benefic pentru oraș. Până în prezent, în cadrul acestui proiect european, au fost organizate două evenimente majore, Scena lui Tănase și Zilele orașului Techirghiol, evenimente care au adus la Techirghiol un număr însemnat de turiști, fiind astfel depășit numărul turiștilor înregistrați în 2010. Sper ca participarea noastră la viitoare târguri, dar și simpozionul medical din 2012 să readucă Techirghiolul pe harta turistică a României, acolo unde de altfel s-a aflat atâția zeci de ani, a spus primarul. Adrian Stan mai spune că obiectivul general al proiectului de creștere a contribuției turismului la dezvoltarea durabilă a regiunii de sud-est, prin promovarea produselor turistice cu specific local și activităților de marketing turistic, va fi atins fără probleme.